La dorm toți. Update on software. Nu știu, dar aici agregarea nu se poate. Ăla poți să-l lași jos. Acolo lângă ăsta la alt. Așa. Fac și două lucruri deodată. Nu mai mușcă. Când eram mic, eram timid tare. După aia când am crescut, na, nu îmi pasă, dar comunicarea ar fi. Îți bagi Neurolink, Alex? Da. Bagi. Foarte sănătoasă. Și barza murată, pentru că se murează, are probiotice. Vine ăștia cu barza. Vezi să cămează. Să mureze cât mai iute, să facă bani. Avem treabă. N-am venit la stradă. Aici! Costele, bagă-le aici! Ieșiți, mă, de acolo! Ieșiți, mă, că varța! Numai
mai vreți ciorbă, altă farfurie? Nu, eu termin, doar că trebuie să fac și apă. Nu, și eu m-am dus. Nu m-am gândit și la un robinet aici ales de tare comod. Aici, în mijlocul mesei. Trag în foc. Oye, eso. Es que vezi cum și-o spar baia? Ăsta care a fost cu Asta e mai bine. Mitsubishi ăla, smerit. 500 de lei. YouTube! Pam, pam. De aici am un pește în LST-ul meu, de aici l-am prins. Da, vă să spuieți pe aici. Vrei să luăm spuieți? Unde? Am văzut pe acolo. Hai că bă, eu sunt să prind. Da, am prins. Nu-i prins. Încerc. Și spate de ăla. Ce tare ai fost! Îți ies toți... Ah, da, bă. Că na, s-o depus icăle, acum au ieșit. Și la lumină am venit noi cu Raptorul. Am venit să vadă care e situația pe aici. Ce e mare? Nu știu, vreau să încerc. Am scăpat-o în apă odată deja. A, deci nu. Că mi-a lovit, am lovit o cracă pe care n-am văzut-o și mi-a scăpat în gârlă. Așa se testează o mașină, dar nu... Păi da. Orice caz, da. O pica pe bună bună. Nu e acolo, e mai acolo. Asta cred că e un pic mai lung. Hai să-l punem pe el. Acolo nu trebuie, nu trebuie. Ăsta e pică.
cu și mai subtil. Ca tot mai Poate fi bună ăla cu care bat saci. Da, de jos. S-ar putea. Păi mergem să luăm lâna și putem să luăm atunci. Am prins? Da. e bun. Hai, dar e bun că se prinde la loc, cred. Da. Pensurile de 2 lei. 3 lei poate fi. Da, mergem jos după lână. Hai că până și eu, nu? Nu, poți să-ți faci treaba că... Că merg să văd și eu, să meargă mai repede și așa. Să mă duc până aici. La zi, pigment de la, Clei, făină și pigment? da, De la albastru. de la albastru. N-am pus mult, am pus un pic. Ce fain e, mă. Dacă rămâne culoarea asta și super. Poate să mai deschide un pic. Aici ar putea să faci ceva, să-ți colectezi apa acolo, pe unde curge, gen, unde ajunge cea mai... Am de lucru. De-aia aș pleca cât de